Salut! Dragii mei, după cum bine știți și după cum am ajuns să ne cunoaștem, aceste videouri pe care noi le facem, pe care eu le fac pentru voi, nu sunt chiar printre cele mai zburdalnice sau printre cele mai amuzante sau printre cele care ha într-una, ci sunt un pic mai educative, mai de ajutor pentru cine chiar își dorește să facă o schimbare de ordine interior cât și exterior în același timp în viața așa. Pentru voi tot timpul strâng din experiență și vă rog să testați, să verificați ceea ce facem aici ca să ajungă în buzunarele voastre, în viața voastră, să fie materializate acest lucru, nu doar să fie niște lucruri teoretice spuse de mine pentru voi. Așadar, astăzi am pregătit ceva care vă poate schimba orice dram de supărare din viața asta și vă poate alunga iritabilitatea, întristarea și alte lucruri de genul acesta care, din păcate, ne duc pe noi unde nu trebuie să fim aici cu probleme și o să discutăm despre cum putem să înlăturăm lucrurile care nu, de fapt, ne ajută deloc, ci care ne fac mai mult rău decât bine. Așadar, să-i dăm drumul. Dragii mei, am astăzi cu mare bucurie în inimă pentru voi 5 secrete ca să nu iei lucrurile la modul personal. Ce înseamnă să iei lucrurile la modul personal? E când cineva, altcineva din afara ta, oricine în fața ta, îți spune un lucru care te jenează, te irită, îți vine să scoți tigaie, să-i dai una în cap, acel lucru negativ pe care acel om îl spune despre mine, despre tine, e treaba lui. Când eu iau personal, înseamnă că eu mi-asum, eu mă supăr, eu mă întristez de ce a spus acela din fața mea. Și acel om din fața mea, de obicei, nu tot timpul ne spune nouă lucruri grozave, ci de cele mai multe ori ne spune lucruri care nu sunt bune la noi, care nu ne ajută pe noi, aparent. Însă dacă îi luăm un pic obiectiv lucrurile, o să vedem că de fapt ne ajută. Așadar, când vrem să nu luăm lucrurile personal, înseamnă să nu mai preluăm tot ce vine, ci să înțelegem un pic fenomenul, să înțelegem celuilalt frustrarea sau nemulțumirea, să venim cu o soluție și să căpătăm un pic de detașare în așa fel încât să fim chiar de ajutor unei situații. 1. M-am supărat, m-am întristat, m-am iritat. Dragii mei, aceste vorbe pe care voi vi le spuneți în viața asta frumoasă pe care o avem, sunt pierdere de timp. Acestea nu fac decât să ne ducă în jos. Iar aceste cuvinte, din păcate, ne duc la bălăceanca dacă ni le repetăm într-una. M-am supărat, sunt tristă, nu am chef de nimic, astăzi stau în casă că este o zi mohorâtă. Și aceste lucruri care funcționează ca autosugestii noi, când cineva sau un lucru sau un fenomen sau un fenomen meteo ne dă și noi ne supărăm sau ne întristăm pe un om, pe vreme, pe lucruri, pe neajunsuri, pe nemulțumiri, pe alte chestii din viață și ne întristăm, de fapt nu rezolvăm nimic. Este cea mai mare problemă, dacă vrei, a noastră, cea mai simplă pe care o putem rezolva încât să vedem că există soluții la un pas distanță. Un pas distanță înseamnă o schimbare aici în mindset, în modul în care eu văd lucrurile și anume să nu mai stau să pierd vremea cu nemulțumiri și într-adevăr hai să fac ceva pentru această situație, pentru această chestie negativă pentru care acest om mi-a spus-o, pentru ceea ce este afară, pentru nemulțumirile care sunt, faptul că nu sunt bani, că nu sunt condiții, nu sunt resurse, că hai să vin, să lucrez, să trudesc, să pun un pic de voință în chestia asta încât să-mi depășesc condiția. 2. Vorbește, dragă prieten, dragă prietenă, despre ce nu vorbești de obicei. Când ne repetăm într-una aceste sugestii în cap că gata, m-am supărat din ce mi-a spus acel om, mie nu-mi convine acest lucru, nu facem decât într-adevăr să ne autosugerăm
lucrurile care nu ne fac bine, în loc să venim cu autosugestii pozitive, înălțătoare, puternice în viața noastră ca să schimbăm. Așadar, vorbește prin viu grai ceea ce nu vorbești de obicei, înseamnă să materializezi gândurile prin cuvinte încât să le dai afară, să le scoți afară tine, să le arunci în exterior în așa fel încât ele să plece din tine, să nu mai existe în mintea ta. Pentru că acel dialog interior care există în mintea noastră, din păcate, nu ne ajută deloc și nu face decât să ne dea nouă o oarecare stare de moleșeală când dialogul interior există într-un ritm uriaș în capul nostru. 3. Privește obiectiv. Sunt două lucruri prin care, sau două moduri în care noi putem să vedem viața așa cum ne înconjoară, așa cum suntem în viața noastră de astăzi, subiectiv și obiectiv, doar două. Subiectiv înseamnă că eu trebuie să fac ceva și gata, acel om, gata, mă apuc și răspund sau reacționez situației. Și obiectiv, când privesc obiectiv, înseamnă că ok, stai un pic, cum pot să o rezolv pe asta? Ce soluție am, cum decid, cum hotărăsc și, într-adevăr, în capacitatea mea există puterea să nu mă supăr, ci să vin cu o soluție pozitivă la situație. Când privesc obiectiv, înseamnă că că înțeleg fenomenul, că mă străduiesc să am răbdare și sunt un pic detașat de situație încât să vin să ajut situația. Când sunt foarte atașat de situație, sunt implicat, sunt mixat, lucrez simultan cu situația negativă din fața mea și, din păcate, nu pot să o văd din exterior, să-i văd ansamblu de probleme încât să o rezolv. Când mă detașez un pic și ies un pic din afara situației problemei, atunci devin capabil să o rezolv. 4. Păstrează-ți energia. Dacă o faci și poți să cânti și la operă cu asta, dragă prieten, dragă prietenă, o să ai mai multă energie să faci mai multe lucruri în viață. Pentru că un simplu fapt de negativitate care apare în starea ta emoțională apare și suge energia din tine, devii trist la față, supărat. Încep să apară problemele din cauza lipsei de energie. Pentru că noi, într-adevăr, avem acești acumulatori înăuntru care funcționează noi într-una până când închidem ochii de tot. Dimineața avem mai multă energie, ziua consumăm, noaptea încărcăm acești acumulatori. Când ne întristăm, aruncăm energia de noi efectiv și nu facem decât să o pierdem aiurea. Când înțelegem și nu mai luăm lucrurile la modul personal și ne pricepem un pic situația, păstrăm energia noi ca să venim cu decizii și cu soluții și să acționăm benefic situației. 5. Ieși din capcana identificării. Identificarea, dragi prieteni, este unul din lucrurile care ne despart pe noi de noi înșine. Ce înseamnă asta? Înseamnă că atunci când sunt identificat cu un lucru, eu sunt una cu acel lucru. Când sunt non-identificat, când nu mă identific cu acel lucru, eu pot să formez, să materializez, să creez acel lucru după cum vreau eu. Nu mă mai creează el pe mine. Dau exemplu, sunt la un loc de muncă și sunt foarte identificat cu locul acela de muncă, eu voi face doar mecanic lucrurile și nu voi crea nimic în acel loc de muncă. Când pot să ies din capcana identificării, voi învăța să nu mai identific cu acel loc de muncă și, într-adevăr, să vin cu soluții, să fac ceea ce am de făcut, să-mi fac task-urile, dar în același timp să pot vedea puțin din exterior ce pot îmbunătăți, șlefui, ajusta, măsura, materializa postul meu, jobul meu, locul meu de muncă în așa fel încât să-l cresc, să-l dezvolt, indiferent că lucrez pentru cineva sau lucrez pe cont propriu. Așadar, ca să dau și un exemplu din viața reală, când vreau să ies din capcana identificării, când unul vine și spune: bă, ești idiot, prietene, înseamnă să-i înțeleg lui frustrarea și problema și faptul că el de fapt are o nemulțumire cu el însuși și mi-o aruncă mie. Și eu, ok, dacă vreau să nu mă identific, aș putea să întreb: ok, poți, rog, să-mi spui cu ce lucru, nu știu, nu sunt eu de acord cu tine sau cu ce te-am nemulțumit sau de ce spui că sunt idiot? Pentru că, uite, eu așa văd lucrurile. Și pot să
vorbești clar, curat cu el încât să afli de fapt și o să vezi că se liniștește, o să prindă viață și o să-ți spune de fapt că era problema lui și că el așa vedea lucrurile altfel decât tine. Și atunci te poți împrieteni cu situația și poți rezolva situația. Dragii mei, aveți 5 mari secrete ca să nu mai luăm lucrurile la modul personal, să ne detașăm un pic de întristări, de depresie, de iritabilitate, de frustrare, de anxietăți, de frici, toate lucrurile astea negative din viața noastră și să avem zâmbetul pe buze până la adânci bătrâneți. Să vă fie de bine!